Tu ești spurcatul pângăritor al acestui pământ! Pleacă de lângă altar! Spurcatule! O să te culci cu maică ta și o să-l ucizi pe taică-to! O să prăsești un neam ce-o fi rușina lumii! Ce nenorociri și grozăvii și amaruri! Am fugit să nu văd niciodată împlinindu-se povara hâdelor mele prorocii. N-o să aveți voi parte de mine! N-o să mă bucurați de domnie în Teba! Fie ca zeii să nu vă stingă ura în veci! Când eu, tatăl vostru, eram izgonit din țară, voi vă uitați nepăsători! Cum sunt alungat pe drumuri, n-a să aveți voi parte de mine! N-o să vă bucurați de domnie în Teba! Fie ca zeii să nu vă stingă ura în veci! M-am dus în Grecia, am căutat unii din cei mai importanți literați care aveau legătură cu România și, într-adevăr, am făcut o traducere integrală, 6 volume, din care Silviu după aia a ales. Și ne-am jucat, s-a rescris, s-a căutat tema aceasta fundamentală a păcatului originar, a celui care care în spate vina omenirii. Și a spus, asta e spectacolul. Și ați văzut că apar temele astea în spectacol, după care, în 2 săptămâni, după 2 luni de muncă, care aparent nu ducea nicăieri, s-a făcut lumină ca după curcubeu. Și a ieșit acest spectacol absolut extraordinar. Silviu spune că este cel mai echilibrat și cel mai bun spectacol al lui. În condițiile în care el are niște capodopere uriașe, numai la Sibiu are 12 mari spectacole. Biciclete, pinteni, cai, jandarmi,
telegrafiști, nepoate, țațe, nenii, berii, unghii, văzube, orfani, portretul țarului, moartea vânătorului, biciclete, săpun, lumânări, panici, prescuri, grâu, măcelari, cofetul pentru colivă, bețivi, hâritori, prima societate românească de batal și de racotă, stela, sticle, fâni, cercuri, boace, puți, plăpuri, saltele, peste, peste, scaune, papuri, veteală, oglinzi, cercei, brice, inele, turci, doctorii de bătături, săpun de fete, mati, polon, racoreală, năut, șervet, flori,